Bună dimineața, sunt Cristina Stratulat, profesor de matematică la școala gimnazială Ioan Bădescu din Popeș-Leordeni, județul Ilfov. Astăzi vom face câteva aplicații în prismă, distanțe și unghiuri în prismă. Pentru început am propus o problemă cu o prismă patrulateră regulată cu baza pătrată. Problema ne spune că punctul lor este intersecția dreptelor AC și DB. A prim 8 radical din 2 cm, iar AB 8 cm. Ne amintim, A prim este înălțimea prismei, AB este latura bazei. Vă amintiți clar că distanța dintre două puncte este lungimea segmentului determinat de cele două puncte. Pentru că ABCD este pătrat, AC este diagonala pătratului. Și avem ABCD pătrat cu diagonala AC și ne amintim formula pentru diagonala pătratului, care este latura radical din 2. Latura noastră este 8 cm și atunci AC-ul nostru este 8 radical din 2 cm. În concluzie, distanța AC este 8 radical din 2 cm. La punctul B mic, problema ne cere să calculăm distanța de la D' la B. D'B este diagonala prismei. Aici, pentru a afla diagonala prismei, ne amintim că D'D este perpendicular pe planul ABC, DB-ul nostru este inclus în planul ABC și avem D'D perpendicular pe DB. Având două drepte perpendiculare, ni se formează clar un triunghi dreptunghic, da? Unim pe D prim cu B, în unghiul D avem un unghi de 90 de grade și atunci clar vom aplica teorema lui Pitagora în triunghiul D prim DB cu unghiul D de 90 de grade și aplicăm teorema lui Pitagora, adică D prim D pătrat plus DB pătrat este egal cu D prim B pătrat. D'D este înălțimea prismei și este 8 radical din 2 cm, știm din ipoteză. Și vom avea 8 radical din 2 totul la a doua, plus DB este diagonala pătratului, care este egală cu cealaltă diagonală AC și avem 8 radical din 2 cm, obținem D'B pătrat. Prin ridicare la a doua ne amintim cum ridicăm 8 ori 8 ori 2. 8 ori 8, 64, ori 2, 128, plus 128 este D'B pătrat. De unde rezultă că D'B este radical din, după ce facem adunarea, obținem 256 și vom avea D'B egal 16 cm. În concluzie, distanța de la D' la B este egal cu 16 cm. Mai departe, va trebui să ne amintim teorema celor trei perpendiculare. În cazul nostru, D'D este perpendicular pe planul ABC. Am ajuns în punctul D. Pentru că ABCD este pătrat, știm că într-un pătrat diagonalele sunt perpendiculare. Avem D'O perpendicular AC, unde O este punctul de intersecție al diagonalelor bazei ABCD, știm din ipoteză. D'O și AC sunt incluse în planul ABC. Rezultă conform teoremei celor trei perpendiculare că D'O perpendicular AC rezultă că distanța de la D' la AC este D'O. Și avem triunghiul D'DO, unghiul D de 90 de grade și vom aplica teorema lui Pitagora, unde vom avea D'D pătrat plus DO pătrat egal cu D'O pătrat. DO, vă amintiți ce proprietate are? Este raza pătratului, este jumătate din diagonala pătratului. Deci, atenție, DO este DB supra 2. Am arătat mai devreme că DB este 8 radical din 2 și vom avea 8 radical din 2 supra 2, 4 radical din 2 cm. Nu uităm să simplificăm. Deci D'D pătrat înseamnă 8 radical din 2 totul la a doua plus DO pătrat 4 radical din 2 totul la a doua
deprim o pătrat, distanța noastră. 8 ori 8, 64, 64 ori 2, 128, 32, deprim o pătrat. Facem adunarea, 0, 3 cu 2, 5 cu 1, 6, 160 este deprim o pătrat, deprim o este radical din 160, care înseamnă 4 radical din 10 cm. Distanța de la deprim la AC este deprim O egal cu 4 radical din 10 cm. La următorul punct, ce ne cere? Distanța de la O' la dreapta AA'. Cine este O'? Este punctul de intersecție al diagonalelor BC' și B'C. BC' și B'C sunt diagonale într-o față laterală. Fața laterală este dreptunghi, iar diagonalele într-un dreptunghi sunt congruente. Haideți să unim acum. Ia uitați-vă puțin. Îmi cere distanța de la O' la dreapta A'. Vom uni pe A' cu O. Vom uni pe O' cu A. Și aș vrea să arăt că acest triunghi O'AA' este un triunghi isoscel de bază AA' și automat înălțimea corespunzătoare bazei este mediană, mediatoare, bisectoare. Dar pentru aceasta, haideți să ne uităm puțin pe desen. Aici avem un unghi de 90 de grade. Același lucru avem și aici. De ce? Pentru că A'B' este perpendicular atât pe B'C' cât și pe B'B e pe fața laterală, automat că A'B' este perpendicular pe planul BB'C', iar B'O' este inclus în planul BB'C', ceea ce înseamnă că A'B' este perpendicular pe B'O'. Drepte perpendiculare, clar am un triunghi dreptunghic, da? Automat, triunghiul meu A'B'O' este un triunghi dreptunghic. Unghic în B'. Avem unghiul A'B'O' de 90 de grade. Ca să aflu lungimea laturii A'O', aplic Pitagora în triunghiul A'B'O'. Ce știu de aici? Știu faptul că A'B' este 8 cm, dar nu știu pe B'O'. Pentru a-l afla pe B'O', clar îl aflăm întâi pe B'C. Pentru aceasta vom aplica în triunghiul BCB', clar teorema lui Pitagora. Triunghiul BCB' este un triunghi dreptunghic în B. Fețele laterale, nu uităm, sunt dreptunghiuri. Unghiul B este de 90 de grade. Vom aplica teorema lui Pitagora și vom avea B'B pătrat plus BC pătrat este egal cu B'C pătrat. BB' este înălțime muchie laterală respectiv și vom avea 8 radical din 2 totul la a doua plus BC este latura bazei 8 la a doua. Vom obține B'C pătrat. După ridicări la a doua vom obține prin calcule B'C pătrat este 8 ori 8, 64 ori 2, 128 plus 64 B'C pătrat 8 plus 4, 12 6 plus 2, 8 da? Și cu 1, 9 192 clar, B'C-ul nostru vine radical din 192 după descompune vom obține 8 radical din 3 centimetri. Automat, fiind diagonală, este egală și cu cealaltă diagonală BC' în dreptunghi. B'O' este jumătate din diagonală. Vom avea B'O' va fi egal cu O'C, va fi egal cu BO' și automat și cu O'C'. Și vom avea 8 radical din 3 supra 2, care înseamnă 4 radical din 3 cm. Acum vom aplica teorema lui Pitagora în triunghiul A'B'O'. Triunghiul A'B'O', am spus că
În acest triunghi, unghiul B' este de 90 de grade. După aplicarea teoremei lui Pitagora, da, vom obține A'B' pătrat plus B'O' pătrat egal cu ipotenuza A'O' pătrat. Vom înlocui A'B' pătrat 8 ori 8, 64, plus B'O', îl luăm de aici, unde l-am calculat puțin mai devreme și avem 4 radical din 3, totul la a doua, 4 ori 4, 16, 16 ori 3, 48, A'O' pătrat. A'O' va fi radical din 8 plus 4, 12, 6 plus 4, 10 plus 1, 12. Îl vom descompune repede pe 112, este un număr par, se împarte clar la 2 și vom avea 56, număr par 2, 28, 2, 14, 2, 7, 7, 1. Ne amintim scoaterea factorilor de sub radical și vom avea 4 radical din 7 centimetri. Analog, în triunghiul AB O', unghiul B 90 de grade, aplicăm teorema lui Pitagora și vom obține O'A 4 radical din 7 centimetri. Ce observăm? Că O'A' este egal cu O'A 4 radical din 7 centimetri. Avem un triunghi isoscel și rezultă că triunghiul O'A' isoscel de bază A'. Ca să ne vină puțin mai ușor, haide să desenăm separat un triunghi isoscel. Vârful este O', baza este A'. În acest triunghi isoscel voi duce înălțimea corespunzătoare bazei, voi pune litera R aici. Triunghiul fiind isoscel de bază A'', vom avea că O'R este mediană, bisectoare și înălțime. Ne amintim proprietățile triunghiului isoscel. Pentru aceasta avem R' va fi A' supra 2. A' este 8 radical din 2 supra 2, asta înseamnă 4 radical din 2 centimetri. Pentru a afla această distanță, vom aplica Pitagora în triunghiul O' R'. Unghiul R 90 de grade. Teorema lui Pitagora ce ne spune? O' R pătrat plus R' pătrat este egal cu O'A' pătrat. O' R trebuie aflat, da? Și vom avea O' R pătrat. R' pătrat este 4 radical din 2, 4 ori 4, 16 ori 2, 32. O'A', ia uitați-l aici, l-am aflat. Și ne-a dat 4 radical din 7. 4 radical din 7, totul la a doua, este 112. O'R, nu uităm, este cateta. Cateta este mai mică decât ipotenuză, clar, se află prin operație de scădere. Și vom face 112 minus 32, 11 minus 3, 8. Și vom avea radical din 80. După descompunere, vom avea 4 radical din 5 centimetri. Da? În concluzie, distanța de la O' la A', distanța de la O' la A' este O'R, care înseamnă 4 radical din 5 centimetri. Avem distanța de la punctul A la planul BDD'. E, aici, haide să ne uităm puțin, ne amintim. Diagonalele sunt perpendiculare, am demonstrat că D'D este perpendicular pe planul bazei, da? Și acum, haideți să ne uităm puțin, vedeți planul D'DB, da? Eu zic așa, D'D perpendicular pe planul ABC, clar,
AO fiind inclus în planul ABC, noi vom avea că AO este perpendicular PD'D. Dar AO, conform proprietăților pătratului, este perpendicular PDB. Dreptele D'D și DB sunt incluse în planul D'DB. De aici rezultă clar că AO este perpendicular pe tot planul D'DB. De unde rezultă că distanța de la A la planul D'DB este AO, care era jumătate din AC, era 8 radical din 2 supra 2, 4 radical din 2 centimetri. Avem unghiul dintre B'C' și DD'. Sunt două drepte necoplanare. Și ne amintim, pentru a calcula acest unghi, cum vom proceda? Vom duce o paralelă la una dintre cele două drepte. Și noi avem D'D paralel cu C'C, ceea ce înseamnă că unghiul dintre B'C' și DD' va fi unghiul dintre C'C și B'C', ne amintim, unghiul îl scriem cu trei litere, litera care se repetă la mijloc, B'C'C. Vedem unghiul B'C', care are 90 de grade, este un unghi de dreptunghi. Unghiul dintre o dreaptă și un plan. Unghiul dintre dreaptă și plan, unghiul dintre dreaptă și proiecția ei pe plan. Da? Avem proiecția pe planul ABC. A punctului D' este punctul D. Proiecția pe planul ABC a punctului B este punctul B. Proiecția pe planul ABC a punctului D'B este dreapta de B, ceea ce rezultă că unghiul dintre D'B și planul ABC este unghiul dintre D'B și DB. Citim unghiul cu trei litere, litera care se repetă la mijloc. D'B'D. D'B'D. Aici avem unghi de 90 și voi aplica tangenta unghiului D'B'D. Ne amintim, cateta opusă pe cateta alăturată, D'D pe DB. D'D era 8 radical din 2, DB-ul 8 radical din 2 și vom avea 1. Ne amintim că tangentă de 45 de grade este 1, atunci unghiul meu DB D' egal 45 de grade. Aici mai observam că triunghiul D'DB este un triunghi dreptunghi isoscel. Puteam și prin această metodă. Unghiul diedru. Ne amintim unghiul dintre două plane. Pentru a determina unghiul dintre cele două plane, vom stabili întâi dreapta comună a celor două plane. Cele două plane, D'AC și ABC, au dreapta comună AC. Pe dreapta comună trebuie să avem două perpendiculare, una dintr-un plan, una din celălalt plan. Haideți să ne uităm puțin. Am demonstrat la un punct anterior că D'O perpendicular AC, unde D'O este inclus în planul D'AC. Da, uitați. Ce mai știu? Că DO este perpendicular pe AC într-un pătrat. Diagonalele sunt perpendiculare. DO este inclus în planul ABC, ceea ce mă conduce la unghiul dintre planul D'AC și planul ABC ca fiind unghiul dintre cele două perpendiculare, da? Unghiul dintre D'O și DO. Citim unghiul cu trei litere, litera care se repetă la mijloc. D'OD, D'OD. Iar tangentă D'OD, cateta opusă pe cateta alăturată, vom avea D'D supra DO. D'D-ul nostru este 8 radical din 2, iar DO este jumătate din diagonală, 4 radical din 2. Vom simplifica și vom obține 2, da? Rămâne tangentă pentru că nu avem o valoare, cel puțin învățată de... Vă rog să refaceți problema astfel încât să o înțelegeți.
și apoi să aplicați noțiunile de la problema explicată anterior într-o prismă triunghiulară regulată. Aici, în schimb, ne amintim că triunghiul nostru este echilateral, baza noastră, automat, da, distanța de la A la BC este înălțimea. O distanță este o perpendiculară dusă dintr-un punct pe o dreaptă în acest caz. Distanța de la A', de la punctul A' la dreapta BC, este aplicație la teorema celor trei perpendiculare. Avem A' perpendicular pe planul ABC, AD perpendicular pe BC, folosim punctul A mic și automat, conform teoremei celor trei perpendiculare, A'D este perpendicular pe BC, iar distanța de la A' la BC este A'D. Se aplică teorema lui Pitagora în triunghiul A'AD și vom obține lungimea segmentului A'D, exact distanța noastră căutată. Tot pe o prismă avem unghiul dintre două drepte necoplanare, da? Am spus, o dreaptă rămâne pe loc, la cealaltă dreaptă voi duce o paralelă. La punctul de mic avem aplicația unghiului dintre o dreaptă și un plan, unghiul dintre A'B și planul ABC. A'B este diagonala unei fețe laterale și unghiul dintre dreaptă și plan cu proiecție, da? Nu uităm proiecțiile, da? La fel am aplicat tangentă pentru că nu pot obține o valoare exactă. Unghiul diedru este unghiul dintre două plane, da? Planele au o dreaptă comună. Pe latura BC, pe latura comună, avem două perpendiculare, AD și A'D, una dintr-un plan, una din celălalt plan. Nu uităm că cele două perpendiculare pică în același punct, da? Vom folosi demonstrațiile clar anterioare, cu explicațiile necesare și iar vom aplica o funcție trigonometrică. Eu am ales să aplic funcția tangentă și automat trebuie să știu valorile. Aici am făcut o construcție ajutătoare și am folosit linia mijlocie, proprietatea liniei mijlocii, da? Și nu uităm că dacă A' este perpendicular pe planul ABC, iar MN este paralelă cu A', clar MN-ul nostru este perpendicular pe planul ABC. Două drepte paralele, dintre care una este perpendiculară pe un plan clar și cealaltă este perpendiculară pe același plan. Am folosit proprietatea liniei mijlocii, că paralelă cu cea de-a treia latură și jumătate din lungimea ei. Ca aplicații, v-am dat temă, exact stil, evaluare națională. Vă doresc mult succes, spor la lucru. La revedere!